Joža Kovac lucrata mor vozule. Învăță lucrurile mici, voz za suvenire. Deci le-a făcut ciude. Năstălovei zoluchele de tibun. Curat. Za sigurno fi omanca disenju de voz se celo auto samo ko tu prehorta se zavota to stivove u marifora iži. De škola, de prvi kroj si de zodenj si opredele si osovidele, oksurle. Mota se nješ lomicele za proti mun pure, ma se nješ ivanoj vrteža kad se ole kućovnici Isus. Mota kladeš čovli le lomice proti mun. Mota kladeš kolaborale proti mun, neka fijet cum se de ore ciotsto. Mote voi murai colele despre prvi voz za pune klinu antimun și pozvoli de jezik ken pop se rabati se nu se poate bule. Poate bulivesc o cola, poi voglița ota. Ime de pop lucro preti bun, se nu l-aș putea. Poate voi pune pusaclinul, scruzii și voi fărbai cu brocai de brocai. Dar besto de vide, asta vide după că ți-a pune. Și bună tagliò, sei mai lungo, si se brocai. Eccola. Poate kladeš klinu pre prve škulje dila pode tropa renche. Esta škulja je făcută za klinu pune za lovocile. E hanța dirente încă ura za mai lungo de la trop za boi, că ești mai lungi. E hanța klinu de lemne za cațo pune că veniu prașchetirele sus. Voce lucru danținele za prevaghi iva pokle vjeru za visite balancinele. Voce lucru verițele ili viticele za prebalancine și za prevaghire. Voi pune verițele pre balancini. Și se visi pokle pre vaghire.